Bine ați venit, dragii mei, la un nou episod din Crime Scene Cleaner. Să vedem unde mai mergem și ce mai curățăm. Ce crime mai ascundem de data aceasta. Haideți să aflăm. Al doilea episod nu m-a impresionat așa de mult. Sincer, mi-a plăcut mult mai mult primul. Deci suntem curioși să vedem ce este mai bine, ce este mai rău. Și cât de priceput suntem de data aceasta. Ok. Two Birds, One Tragedy. Două păsărele, o tragedie. Nu sună prea bine. Two Birds se referă la ceva îndrăgostiți. Sunt curioasă. Mr. Kowalski, ăștia suntem noi. Regretăm să te informăm că... Ok, astea le-am citit. Ba nu, n-am citit. Am citit să ne mărească salariul și ne-au refuzat. Aha, că bugetul lor este cam strâns anul acesta, bineînțeles. Deci curățăm, facem curat la școala fiicei noastre. Ok, foarte, superb. Lincoln High. Suntem dezamăgiți. How is it going? Cum merge? I guess it's been kind of busy for you lately. Cred că ai fost cam ocupat în ultima vreme, dar sper că ești plătit cum trebuie. Și încă cum, mai ales că mai ciordelezi și noi într-o parte și în alta. Ne descurcăm noi, suntem ca românii, știi? Nu merge nicio problemă, găsim noi o arătură, ceva acolo, ne descurcăm. Ești chiar supărat pe mine, așa? Ok, I just wanted to give you a quick update. You were the one who got me out of this mess and more. Ăsta e tipul care ne-a contactat în primul episod, cred. You see, Rob wasn't so irreplaceable after all. Vezi, Rob n-a fost atât de neînlocuibil. Jim kind of felt he was a psycho, so I think that's why he trusted me so easy. Simt că Jim a simțit că a fost ca un psihopat, și de aceea am început să aibă încredere în mine așa de ușor, iar acum eu conduc. Eu sunt cel care se ocupă de vânzări. Am primit acest job datorită ție, perfect. Ar trebui să ne bucurăm de chestia asta, să o celebrăm. Te invit la păpică. Fac macarone cu brânză foarte bune. Bine, superb. În fine, foarte bine. La urma urmei, el ne-a ajutat și să facem și noi atât de mulți bănuți. Acum că ne-a băgat în caca mare cu oamenii periculoși, aia este altceva. Dar ce pot să spun? Ne descurcăm cum ne descurcăm, așa-i? Cuțu, vezi? Not me, that's for sure. Să nu-l mustre conștiința așa de tare, dar e cam greuz, știi? Luând în considerare ce faci. Sănătatea ta mentală deja nu... Cam are de suferit, într-adevăr. Uite, toxic love. V-am zis. Când am văzut acolo deja două păsărele, deja au fost clar, este vorba de iubire. Deci va trebui să găsim 3 cadavre. Un tată foarte îngrijorat voia ca fiica ei să iasă într-o relație toxică, așa că el a decis să aibă grijă de iubitul ei suspicios. Auzi și tu, deși n-a mers totul conform planului. Auzi, deci nu pot să cred. Deci 2 păsărele îndrăgostite plus păsăroiul de tată care au vrut să-și ia, care au zis că el știe mai bine pentru fiica lui și... Oh my God, sunt curioasă să văd ce Doamne iartă s-o fi întâmplat acolo, deci nu pot să cred. Uitați-vă și voi. If something like that ever happened to Elena, I don't even want to imagine such a thing. Because I already know that I would do anything to save her. Mama urs, știți? Părinții fac orice pentru copil. Și când zic orice, efectiv, uitați-vă și voi ce-a făcut tăticu. Oh my God. Beautiful place with not so beautiful aftermath. Oh my God. Hai să vedem în primul rând. Baia este curată. Ăsta este un semn foarte, foarte bun pentru noi. Baia este curată, perfect. O să-mi iau apă liniștită. Hai că am dat acolo, ne-am făcut și detergent mai bun și tot mai bun. Ce vorbesc aici, sunt atât de mândră. Vai, de ce frumoasă e casa, abia aștept să o curăț bine, să-mi dau seama ce se întâmplă. Stați un picuț totuși, că nu vreau să fac urme de sânge peste tot, că nu. Lucrez de 2 ori după, uitați-vă cum am zis.
Ai, ai, ai. Deci, a fost nașpa. Cred că a fost și o seară romantică. Uitați-vă și voi, vinuț. Vinuț. S-a încercat a fi o seară romantică. S-a lăsat cu păcate rău, rău, rău. Rău, rău, rău. Pare rău, sărăcuții. Ce s-a fi întâmplat? Aș vrea să știu toată povestea. Vedeți? Se vede că ne-am făcut mopul mai bun. Încă rezistă. Uitați-vă și voi cât am dat deja pe jos. Nu pot să cred. Oh! Nice! A fost o decizie bună într-adevăr. Uitați-vă și voi. Pui, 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 să nu te de ochi. Frumusețe de mop, de burețel, de toate. Ce-am făcut? Se putea? Nu se putea. Nu? Îi plin, oameni buni. Îi plin, nu. Și eu, plină de... Oh my god, ce ai făcut, Giugiu? Am făcut-o nefăcută, ce să mai... Vai, ce tablou superb! Aș avea și eu ceva de genul în căsuța mea. Vai de mine, superbitate! Dacă ar fi să interpretăm aici acest tablouaș, purul este impur, sincer. Cam asta îmi spune. Vai de mine și de mine! Ce e aici, oameni buni? Gata! Stați, măi, să facem totul aici. Stați să punem aici o culoare frumoasă. Unde este lampa mea UV? Asta nu e lampa mea UV. Where is my lampă? I want my lampă. Nu știu cum să vă zic. Vreau lămpița mea care face totul roz, știi? Este ca și modul ăla de a spune că o persoană nu vrea să vadă realitatea, așa că își pune ochelarii roz, să vadă totul roz, viața roz. Măi, e fain să vezi așa, e fain să fii pozitiv, știi? Să nu-ți faci tu rău cu mintea ta, să nu începi să gândești totul la iurea, dar ochelarii roz nu sunt așa de buni mereu. Nu când ești luat de prost. Cam, no, până acolo stă treaba. Stai să iau buretele, de fapt. Am luat pe buretele Bob. Burete Bob, curățăm tot, facem lună și bec. Ai, ai. Perfect, domne, e cineva aici după teșghea? La cât sânge îi, ar putea fi. Deci avem un cadavru pus sus. Cadavru aici după teșghea. Pe cât să pariem? Ce vorbesc, doamne? Știți cum? Dacă n-am face haz de necaz, nu știu ce-am face. Câteodată trebuie ca să poți să So supraviețuiești. much blood, I'm seeing red now. Atât de mult sânge încât încep să văd roșu. Cred că ne-am făcut tauri. Toro! Toro, toro! Toro, cutie! Ai, ai. Da, va trebui să scăpăm de cadavru. Curge încă sânge o grămadă din el. Am vrut pur și simplu să nu mai fac eu mizerie. Eu, dacă stau aici, poate curge pe mine direct. Iac, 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 iac. Cum mi-am dat seama? Iac, iac. Aoleu. Interior design is my passion. Da, da, de fiecare dată trebuie să zici asta. It won't move like this. Something is blocking the way. Ce? Nu, mă.
Vai că mi se rupe inima când văd așa o casă frumos decorată, așa cu stil, așa superbă, efectiv toată pătată de sânge, mi se rupe inima. I need to clear the way first. Ah, da, trebuie. Unde-i? Așa. Ai. Ai ok? Won't move like this. Dar care-i baiul? Că nu înțeleg. Care-i baiul tău? Something is blocking the way. Nu pot să-mi dau seama ce îți blochează ție, sincer. Era din cauza la scaun. Nu, într-adevăr, mai întâi pui masa și după aceea pui scaunele, dar am zis să lucrăm, știi? Cât de repede se poate. Vreau să ne batem recordul. Hai să mai punem un pic de apică. Oh. Ne luăm găleata magică cu noi. A, da, corect. Trebuie să mergem să vedem ce face cu cadavrul. Hai să-i găsim, că aia am vrut să facem prima dată. Vedeți cum fac mereu? Spun mereu planul, ok? Mereu ăla e planul meu, să găsesc întâi și întâi de toate cadavrul. Și după aceea se întâmplă alte chestii de genul și sunt foarte curioasă și trebuie să mă uit, pentru că sunt o pisică curioasă. Tata îi scrie la fată: e doar vina lui Kyle. Sau Kylie? Kyle. Da, Kyle. Prima dată te-a prins cu medicamente, drugs. Now he's going to turn my baby girl into a... Not ok, not ok. Știți voi tipele din GTA? Bun, da, o să o transforme într-una din alea. James spune: nu înțelegi, suntem suflete pereche, suntem îndrăgostiți, tată. Asta nu este dragoste, aceasta este o boală. Dacă te lovește încă o dată, o să-l termin. Țac, țac, țac. Și ea zice: fă asta și o să te omor eu pe tine. Și stai departe de viața mea. Ești bolnav. Hate will capul. tear us apart. One family at a time. Vai, bănuți, iasa mei. Vai de mine. Ce nașpa, se întâmplă chestia asta în familie. Vai de mine. Sunt curioasă să văd care a fost faza. Chiar așa a fost. Gen, ăsta era o influență super rea, adică, nu, având în vedere contextul, în momentul de față, cât de grav a fost chestia cu drogurile. Not ok, not ok. Da. Uite, mă, lampa mea UV. Deci s-a făcut lampa UV, ok. A, nu s-a făcut. M-am încurcat eu. M-am încurcat, din păcate, da. Da-ra-ra-ra-ra, da-ra-ra-ra-ra. Ok. Va trebui să mă duc până sus. Să pot să-l iau pe... Oare cine este tati? Este tăticul? Este iubitul toxic? Este fata toxic? Ce-am făcut? Nu știu că am făcut urme. Încă nu. Ok, hai că nu se mai poate așa. Hai de capul meu. Won't budge. Va trebui să deschidem ușa asta cu ceva, cumva. Ok, curățăm întâi și întâi de toate drumul. Nu. Doamne. Vai, ce nu-mi place că e așa alb totul. Mi se rupe sufletul. Era o mână. Oh, nu. I'm taking this home. Trebuia să mă duc lampa. Was this the potential client? Ce bine e așa pentru Neric. Nu vezi nimic? Uite ce frumos arată. Ce apartament fain. Pare rău. Urât să ajung așa. Nu știu, mi-ar fi așa de frică să mă apuc să mă ocup de chestii de genul. Aș simți că aș fi bântuită.
de sufletele lor, deși le-am făcut oarecum bine, nu neapărat, că trebuie și dreptate, știi? Nu le-am făcut un bine. Nu le-am făcut un bine. Încep să mă simt ciudat. Dar e faină povestea, e interesantă. Sunt chiar curioasă să vedem, oare reușim să plătim tratamentul super scump al fetiței noastre? Afirar. Se pătează mai repede când e pata mai intensă de sânge. Am înțeles. Nu, unde este lămpița mea cu UV? Îmi plăcea să o am, sincer, vă spun. Chiar îmi plăcea mult. Îmi plăcea totul roz și frumos. Îmi plăcea. Opa! Stați așa. Bun, să luăm și scăunelele. Oh my god. Stai acum că sunt chiar curioasă să vedem unde se află restul. Haide cu mine. Stai că aici era o probă. Că tot am zis de GTA. Asta mi amintește. Rosetta. De GTA. Hai de capul meu. Hai că încetul cu încetul. Mi se pare că ne mișcăm destul de bine momentan. Aoleu. Opa. Cât de cât. Ne mișcăm destul de repede. Prin dexteritate. Vedeți, așa se face experiența, dragii mei. Nu știu despre ce vorbesc, îmi pare rău. Am curățat și lampa. Uite, face multitask. Lampa, am zis lampa. Banca face multitasking. Trebuie să o curăț cu buretele. Da, trebuia. Ce am eu cu vazele astea scumpe și cu jocul ăsta? Vă rog frumos, spuneți-mi și mie care e problema mea. Spuneți-mi mie care este problema mea, că eu nu-mi dau seama care este problema mea, aparent. Ce aia? Pot să o iau, să o vând. Opa, casetă. Good luck with your exams. Eu făcut casetă, mult noroc cu examenele. Știu că poți. Lasă această muzică frumoasă să te ajute să te concentrezi. Sunt foarte mândru de tine. De la cine era? Nașpa se întâmplă așa ceva în familie. Știu că am mai jucat și This Bed We Made, unde am mai citit acolo o scrisoare unde părinții nu erau de acord cu cine se căsătoresc și chiar acum am și ajuns la episodul din Fetele Gilmore, în care Emily Gilmore află că mama lui Richard efectiv i-a scris o scrisoare lui Richard, copilului ei, să nu se mărite cu ea chiar înainte, chiar în ziua anunții, efectiv, deci ca și cum îl implora să nu se mărite cu ea. Și ziceam, Doamne, ce nașpa, apoi să ajungi în halul ăsta. Doamne, cât de toxică să fie toată iubirea. Și a lui cine era mai toxică? Asta e întrebarea. Și asta contează mult. Știu că la urma urmei, în orice poveste, vina este împărțită la urma urmei, știi? Dar cât de împărțită să fie? E întrebare. Unde mi-e ăsta? L-am lăsat aici. Stați. Uite-l. Hai să mai curățăm chestii cu el. Nu mă las așa pur și simplu. Ai. Ce-mi place să curăț cu furtunul. Sunt conștientă că am spus de 2 ori deja, asta e a 3-a oară, că mă duc după cadavre prima dată, să aflu povestea, dar nu știu, e ceva cu jocul ăsta și cât de mizerabilă e toată treaba și contrastul ăsta mare de alb și roșu.
care efectiv nu mă lasă să trec mai departe, efectiv mă prinde direct, sunt ca și hipnotizată, vă știți cum e aia? Efectiv hipnotizată. Deci mi se pare ireal, efectiv ireal. I need to clear the way first. Clear the way. De asta nu poți să tu faci tu treabă. Ah, de căluțul ăla micuț, săracul. First things first. Gotta scrub, scrub, scrub. Scrub, scrub, scrub. În fine, momentan te las aici. Haideți să mergem să umplem totul, să mai avem și hai să mergem sus. Gata, gata. Am zis odată, am zis. M-am dus pe alte cărări, m-am dus pentru că m-am luat cu altele, dar de data asta mă duc sus, gata. Hai lămpiță, dragă, hai că vreau să văd. Deci am găsit doar un cadavru, uite aici, este sânge, bineînțeles că este sânge. Și gândeam, oare de ce trebuie lămpiță de genul în acest joc? Uite, de aia, pentru că nu mai este curent. Nebunii poate efectiv și-or spart becurile prin casă, cum s-or bătut, cum ori făcut temir tu ce. Și îmi dau mie mai mult de lucru, știi? Ai de cap meu, ce ați făcut pe aici, oameni buni? Hai să mai caut, nu pot să caut. Țac, țac, pentru tratamentul fiicei mele de străbălaților. Am treabă, ok? Oh my god, what happened? Nașpa. Stai așa. Oh. Am bătat puțin tel mai mult. Vai, ce fain e design-ul. Superb. Design-ul. Oarecum se potrivește. Dar trebuia să mă duc și găleata. Așa, aducem artileria grea. Deci e totul gata? Și acum iară mă face să zic, dacă mai am doar asta de curățat, de ce să mă duc deja sus? Poate de aia. Ok. Am mai găsit. Little hiding spot. Didn't work though. Cine i-a ascuns? Cum, Doamne iartă, mă află? Eu nu înțeleg. Aoleu. Am dat cu apă. Iui. În fine. Let me guess. An angry father had a little chat with his daughter's no-good boyfriend. Deci ăsta e tata? Stai să-l mai văd. Nu cred că ăsta e tata, așa-i? Nu știu să... Îți pare rău, n-am vrut. Încă nu mi-am dat seama care cum a fost și nici nu mai văd acum. No. Trist. Nu știu ce am furat, ce n-am furat, dar ceva s-a întâmplat. Hopa, încă o dovadă. The girl believed in a true love. Ended up in a true crime. Fata a crezut foarte mult în iubirea adevărată, din păcate a fost o crimă adevărată. Exotic, extra thick, Latina, spicy Latina. In progress, Jane, 23 years old. Oh, o folosea fraierul. Deci stai că s-o avea dreptate. Stai că s-o avea dreptate.
Nașpa. Tăticu știa ce știa. Din păcate, s-o cam dus naiba. Oare unde-i tipa, totuși? Asta este întrebarea. A, aici vine și boxa. Ok, bine de știut. Just think of the money, think of the money. Doar gândește la bani, gândește la bani. Altfel nici n-ai putea face chestia asta dacă nu te gândi la treaba asta, sincer zic. Unde era boxa? Uite aici. Hopa. Ai, ai. Și tu ce mai ești? De data asta e mult mai greu când vine vorba de remobilat. Ah, interesant. Ok. A, nu, sau poate chestia asta nu era de remobilat. Da, era doar de aruncat la gunoi. M-am complicat eu prea mult. E ok. De ce? E prea murdar? Sau ce murdar? Ah, ok. Pur și simplu nu era în poziția corectă, am înțeles. Should lift the lockdown. Well, well, well. Look Opa! what we got here. Shit. Opa! Bun. Shit. Stai că mă uitam în alte părți. Fac! Perfect, hai. Easy peasy. Da, easy peasy pe naiba. Câți bănuți! Hai că e bine, hai că e bine pentru noi. Hai că e bine. Eu... În stilul ăsta, să putem să plătim cât de repede totul. Îmi place că fac totul pe întuneric, dar tot văd când trebuie să fie chestii de luat, de vândut. Le vedem. Știm ce trebuie să facem, instant. Opa. A, nu-mi pasă. Ok. Deci aici jos e totul bine, oameni buni. Până uite aici așa, aici lipsește ceva, dar nu știu unde îi. Probabil o fi sus. Poate este arma crimei. A, uite-o. A, nu era asta. Bănuți, bănuți. Bănuți în mașina de spălat. Mă duc și eu să caut în mașina mea de spălat. Poate găsești ceva acolo. Nu se știe niciodată. Ok. Asta era blocată. Interesant. Hopa. Să nu dau pe jos. Ah! Am deblocat și eu lumina. Aia a fost chestia. Ok. Neața, Giugiu. Nu mi-am dat seama la timp. Ok, ok. Bun. Chiar credeam că chestiile astea fac parte din desen, jur, din pictură.
După ce am văzut lista aia, oare era ea printre mai multe tipe? Mi s-a pus pata pe ea, au văzut-o mai vulnerabilă cumva, ca și cum ar putea face mai multe cu ea. Nașpa. Și-a făcut fraierul listă. Și-a cercetat toată situația, să vadă ce și cum ar ieși mai bine pentru el. Nașpa, nașpa. Foarte nașpa. Măcar rezistă mai mult totul. Uite și arma. Uf. Kyle a scris: eu cred că am găsit casa visurilor noastre. Eu, cum mi se adresa, iac, doamne, bloc instant din partea mea, sincer, ar fi fost. Nu cu ea vorbea, ok, cu altcineva. Am crezut că așa îi spunea ei, eram: doamne, du-te, pace bună, băiete. Haide astăzi, hai să facem, hai să ne înțelegem. Și că, auzi că se încadrează cerințelor? Ia. Și că da, omule. Are 23 de ani, este blondă, este exact tipul tău, este exact ce-ți place ție. Sună bine, trimite-o la mine. Vai! Jane. All she did was to catch the eye of the wrong man. O, săraca, și efectiv era trup și suflet pentru el. Se certa efectiv cu taică-s-o. Uite, deci tu unde s-a ajuns. Deci nu pot să cred. Mi se rupe sufletul, oameni buni. Mi se rupe sufletelul. Când se spune că dragostea este oarbă, este oarbă, într-adevăr. Chiar este oarbă, ai putea face de toate și nici măcar nu-ți dai seama. Nu e nimic a greșit, Doamne, să lupți pentru persoana iubită, clar. Dar măcar să merite, știi? Trebuie să ai acolo niște cerințe, niște standarde să coincidă cu tot ce se întâmplă. Că dacă nu, Doamne ferește, dai de un nebun și uite-te și tu. Nu. Pare rău, cutie. Foarte, foarte urâtă treaba. Unde erau? Aici? Cum am întors tot ăsta? Aici. Ce interesant e că trebuie să le și întoarcem. Ce tare. Aici. Și atunci tu ai să vii aici. Perfect. Nu mai avem... Aha, aici avem baie. Perfect. Adunăm cioburile. Oare globul ăsta nu trebuia să fie jos? Fie ajuns până aici cu el. Interesant. Need to empty the trash can first. Și l-am aruncat de sus. Cu gloanțe. Câte au fost? 2. Deci s-au aruncat 2 gloanțe. Unde-i fata? N-am găsit-o încă pe fată. Mi-e și frică. Sunt curioasă cum s-au ajuns la chestia asta. Doamne, ce interesant. Deci nu. Al doilea episod nu a fost așa wow. Din punct de vedere al poveștii. Dar ăsta m-a prins. I see that plan B had to be put in motion. Planul B a fost nevoit să fie pus în mișcare. Oh. Nașpa. Săracul covor, ce vin a avut? Sunt curioasă dacă asta e casa visurilor de care vorbea afurisitul ăla. Întrebare întrebătoare. De ce foarte multe fete sunt atrase de tipologia de băiat rău? Tot timpul m-am întrebat. Care-i faza? Și acum aș treaba cu BookTok. Alimentează toată faza asta. Toată ideea de băiat rău. Oh my god, este cumva romantizată, știi? Dacă rămâne doar la ficțiune și el să fie rău în termenii cât de cât acceptabili, se înțelege.
Something is blocking the way. Ca de obicei, când încerc eu să pun chestii la loc, ceva blochează acea chestie, cumva se întâmplă. Asta e norocul meu, cred că. Nu mă puneți să vă pun mobila la No one was loc. ever here. Nu este așa de satisfăcător ca și în joculeț. și în joculeț. Nu. Hai să intrăm aici, stai. Trebuia să mă aștept să fie tip aici. Dar nu m-am așteptat, cumva. Efectiv, cumva nu m-am așteptat, din păcate. Ah, prostia prostiilor. Holy fuck. He did not mention this. Does he even... No? Oh, săraca. Era vibe aici cu muzică, cu tot ce trăbă. Nu mai pot, oameni buni, mi se rupe sufletul. Exhausted from drugs and toxic relations. She went out on her own terms. Măcar nu i-a făcut el rău, știi? A fost decizie, e una dureroasă totuși. Sper că au făcut chestia asta înainte să vadă tot ce s-a întâmplat între tată și, well, iubitul toxic. Pare rău, draga mea. Pare rău, rău, rău. Vai, unde am lăsat? Ah. E că le-a cu mine? Bun. Hai să punem mobila la loc între timp. Ce putem, bineînțeles. Pac. Bun. Dacă și asta o putem pune liniștiți la loc. Nu era chiar pusă la loc, dar aproape, aproape. Ok. Să mai curățăm puțin de la această lămpică. Un pic, puțin cam mult, dar totuși între toate cele, asta chiar a fost decentă. Trebuie să zic chestia asta, dar da. Ok, nu aici. Hai să te punem aici pe tine, frumos. Scăunel, scăunel. Unde ar trebui să stai tu? Ah. Aici. Bun. Uite globul. Nu știu de ce de când am început acest episod îmi vine în cap doar melodia de la Phineas și Ferb. Băieții răi sunt amândoi. Foarte dramatic. Ăsta va trebui să-l curăț de jos. Da, hai să vedem. She warned you all. Lulu Suicide. O lăsat. Sărăcuța de ea. Măcar e muzică faină. Sunt curioasă dacă de aia au venit tatăl ei și l-a omorât pe el. O lăsat o scrisoare de adio.
Obișnuiam să cred în dragostea adevărată. Obișnuiam să cred că dragostea adevărată ar putea să mă scape cumva, să mă facă să fiu liberă de familia mea de acasă, pe care am văzut-o ca și o închisoare. Deci ea nu se înțelegea bine cu ei de dinainte. Când în sfârșit am găsit dragostea adevărată, am decis să fug împreună cu tine, a fost ca și cum toate visele mele au devenit realitate. Nu mi-am putut imagina cât de mizerabil putem să fim împreună. M-ai făcut să cred că drogurile sunt soluția tuturor problemelor și tot ele să ne ajute cumva și relația, să ne repare relația. Dar lucrurile au devenit-o mai rele. Te-am iubit, dar tu din păcate te poți iubi doar pe tine, însă, doar pe tine. Acum nu mai am pentru ce trăi. Nimic. Punct. Jane. Her last farewell to this wretched world. Oare o fi văzut taică-s-o? Oare de ce era sângele aici? Interesant. Da. Ce să mai zici, că n-ai ce? Acum am... Oh, aproape tot sângele de aici, nice. Asta e tot, cred că așa-i? Bun. Am curățat tot de aici. Ne-am mișcat repede, fain, tot ce vrei. Uite, aici mai găsim chestii de luat. Un inelaș. Dita mai perea de păr, god. E gigantică. Mie care îmi plac foarte mult și perele de păr ale micuțe. Atât? Interesant. Poți stai în picioare frumos. Hei! Așa. Gata? Scurt și la obiect. Efectiv scurt și la obiect. Ah. Era cât pe ce se uită în câte un lănțișor. Opa, aici încă n-am mutat toată mobila. Opa, așa. Ok, ceva ce eu nu găsesc, efectiv. Oh, să mai schimbăm puțin pernele pe aici, pentru că aparent au fost chestii ascunse după pernițe. Aici? Aha. ...15 din 18 mobile pusă la loc. ...16 din 18. Chestia aia, unde, Doamne iartă-mă, îi? Am spart-o? Am spart-o și nu mi-am dat seama. Oh, gunoi. M-am închis înăuntru, stați. M-am speriat.
Efectiv nu găsesc lucrurile care lipsesc de jos. Deci aici e totul gata. Sus e totul făcut. Perfect. Ah, uite aici mai este ceva. Ok. 17. Am mutat eu din loc. Hai, close. Poate și chestiile astea se pun. Nu cred. Era acolo cameră secretă. Ah, nu. E chestia asta. Dați așa să vedem ce este. Aducem lampa acolo. Am uitat că erau aici chestii de deschis. Ah. Nu mare lucru. Închide-te. Mă gândeam că cine știe ce ascuns pe aici. Haideți să mai luăm puțin luminița. Nu te sparge, te rog. De parcă și văd. Și cu lumină. Cred că-s doar dosare. Nu mă ajută cu mare lucru, din păcate. Uite-o. Ai. Nice. Bravo. Hai să aruncăm și chestiile pe care le-am găsit. Nu? Gata? Atât. Bun. Totul e perfect. Bravo, Giugiu. A mers foarte, foarte rapid totul. Casa este superbă. O admirăm acum curățită cum este. Povestea superbă. Satisfăcător. Fai și încă cum. Tablourile sunt ireal de superbe. Vreau și eu. Uitați-vă ce frumoase și... Wow. Mă mir, uitați-vă, mai rămas efectiv o vază întreagă. N-am distrus-o și ușile astea... Doamne, cât de estetice. Vreau și o uși de genul în casă. Sunt efectiv tablouri, dar sunt uși. Vai, superb, vreau. Da, am admirat. Acum putem pleca liniștiți. Am admirat, am curățat. Am aflat povestea sfâșietoare, care rupe inimioare. Și gata, putem pleca. Hai să plecăm. Hai să vedem cum am făcut, cum ne-am descurcat în acest episod. Ar fi trebuit perfect. Ăsta a fost foarte satisfăcător și foarte ușor. Nice. Parcă văd ce urmează la următorul, dacă ăsta a fost așa mai ușor. Locul micuț. 45 de minute ne-a luat. Perfect. Am cumpărat. Ok, final income, 12.000. Nice. Perfect. Ia secrete, ce secrete am descoperit? Puncte. 8 puncte pentru skill points. Nice, Ciugiu. Bravo nouă, dragii mei. Am prins dexteritate cum trebuie. V-am zis eu că ne-am mișcat superb. Super repede și super bine. Hai să-l ducem și pe domnișorul nostru la somnic. Dexter! Salut! Frumosul de el. Îl ador pe cățelul ăsta, efectiv îl ador. Stați așa să mai dăm aici un upgrade la ce? Asta ce era? Increases the speed of using moths and sponges. Cât de repede folosești. Ok, am înțeles și asta. All stats. Better, faster, stronger. Da, mulțumesc. Tools. Unde-i lampa? Vreau lampa mea UV, efectiv. Dar... Hai să mergem pe partea asta. Câte mai avem? Nimic. Nu mai avem nimic, așa-i? Bun, hai că e ok. Pune-te la somn, drăguțelule. Nu mergem în Death's Cave. Unde era? Încă nu știu unde e camera lui. Curăț, du-te la somn, băiete. Dacă eu am stricat chestia, am stricat eu, nu tu. Dragul de el. Productivă zi, mulți bănuți făcuți. A fost mai ușor ca de obicei, v-am zis. Foarte nice. Ia, așa de curiozitate, un sneak peek să vedem ce urmează pentru următorul episod. Short circuit. Ok. You don't get to know my name. Trebuie să-mi știi numele, dar eu îl știu pe-a tău.
Deci locația o să fie puțin mai mare față de asta de acum, tot așa trei cadavre. Bun, lasă, nu vreau să citesc, restul vedem mai încolo. Am dat așa un sneak peek și pentru mine și pentru voi. Și da, mulțumesc mult că v-ați uitat, nu uitați de like și subscribe dacă v-a plăcut contentul. Continuăm mai departe. Pupicei!